episod. Astăzi vom face challenge-ul nu atinge culoarea roz. Să vedem. Bineînțeles, vom încerca să spamăm la coroană, pentru că de ce nu, dacă da. Și hai să vedem ce ne iese. Sper să nu am ape precum Pivot Pesh sau din astea cu roz pe jos, pentru că challenge-ul ar fi imposibil, bro. Aole, nu m-am gândit la floor flip. Cea mai nasoală mapă pentru challenge-ul meu, dar hai să trecem de obstacolul ăsta și stăm 5 secunde aici. 1, 2, 3, 4, 5. Hai să vedem și plecăm. Ăsta nu e roz sau e? 1, 2, 3, 4, 5. Bă, ăla e mov sau am stat ca prostul eu? Bă, nu mi-a sărit. Ajutor! Stumble Guys, scopelii, faceți ceva cu bagurile astea. Bă, băiatule, n-avem ce să facem, trebuie să stăm 1, 2, 3, 4, 5. N-am reușit să-i dau pe unul cum vreau. Vreau să se califice, dar din păcate s-a calificat. Bun, deci, Stumble Guys, orice în afară de Pivot Pesh, chiar și mapa aia, Spin Go Round, Paint Splash, alea sunt mai ok. Dar dacă îmi dai Pivot Pesh, ce ziceți, fraților? Zici să nu-mi dea Pivot Pesh, uite ce-mi dau ei, Pivot Pesh. Bine, Stumble Guys, bine. Bun, o să stăm după obstacolul acesta, ca să nu mai atingem, o să o luăm pe a. Vreau să zic pe aici. Bun, și vom aștepta aici. 1, 2, 3, 4, 5. Am trecut. Și ca să nu mai atingem... Bă, Denispec, de ce... Ok, fraților, deci pot să mă duc măcar până acolo, după aia o să mai stau la finish, dacă e, că... Aoleo, nu! Da... Nu uitați de un like și de o abonare. Pa, pa!